Ok, salutare toată lumea, eu sunt Ionuț și da, primul meu video n-am avut microfon și a fost destul de rău, dar acum ne jucăm Minecraft, nu CS16 și o să jucăm CSGO, ăla l-am șters de mult, în fine. Dar aici suntem pe Skype cu Andrei care nu știu ce are microfonul lui. Și cu siguranță nu o să dau boxele mai tare pentru că bâz e rău. Dar, hai pe Skyward. Ok, o să pun o pauză. Ok, după cum vedeți am hack și o să fac cât mai multe chestii cu acest hack. Așa că, Alex, taci puțin, taci, Alex. În fine, mă scuzați pentru fratele meu. A, da, și, da, să vă abonați la Andrei. Stați. Da, după cum vedeți, să vă abonați și la prietenul meu, Andrei Tene. Așa, ok. Acesta e începător de YouTube, dar ce contează, în fine. Eu nu mi-am luat kit-ul că-s prost, dar, în fine. Am lag. Cred că e din cauza că filmez, dar blestema să fie viață. Andrei? Andrei? Bă, sper că nu mi-au copyright din cauza ta. Cum adică mi-au? Cum ăta? Cum? Să nu răspunzi la această întrebare, please. Ok, există o șansă de de 50% ca Ender Pearl-ul să mă dea afară când ajunge. Sau să meargă Ender Pearl-ul, ceea ce e aproape imposibil, dar hai să vedem. A mers. XS2. Ok, ăia. Da, am lag infer. Oh my. Ok, nu știu. Stai să stau sunor mai tare. Andrei, zi ceva. Da. Tu microfonul, mătii. Ok. Îi lag de mort, dar ce mai contează? Wow! Serios? Adică, pe bune? Mă duc să plâng la mama. Păcat că Andrei nu vrea să-și repare microfonul, așa că îl închid. Să nu cumva să mă sune Andrei. Ok, am lagul prost. Nu mapa asta. Ok, mapa asta e cea mai proastă. Nu doar că are lavă și foc, dar are și pânză. Stați, pleacă. Ok, Andrei are calculatorul stricat, așa că e papa. Serios, Andrei? Serios? Fuck you, Andrei. Ok. De cât timp filmăm, mă scuzați că mă uit, da, mă uit, vrei să mă uit. Că filmez cu acest Bandicam urât. Că, normal că nu merge și mie OBS-ul. Calculul meu de căcat. Taci, mă, Andrei, că nu, oricum nu-ți răspund niciodată.
Asta ziceam, că poți să te duci aici să iei foc, dar nu. Noi nu vrem asta. Da. Haide mă, anul ăsta, hai. Degeaba încercați. Fly. Fly, man, fly. Nu cred așa ceva. Ok. Am un lag de zici că na Minecraft, dar trebuie. Mai trebuie? Ok. Laura nu mă dezamăgi. Scuzați, dar Skype-ul ăsta e plin de... Sper că nu mi-au copyright. Da, în fine, oricum nu mi-au, că am deja 3 abonați, de ce mi-aș lua și eu, da. Și... Bă, ce... Hai să-l speriem. Ăla. Nope. Așa. Anti-knockback. Așa. Bravo. Da. Sigur. Hai, dă-te încolo de mincinos prost. Că poate se activeze acum la ora mă pe. Nu vorbim urât. Ok, taci, Alex. Ok. Dar nu mă interesează că mă acuzați voi proștilor, că am fost banat pe multe servere, dar mai am blocuri. Ender Pearl. Unde mă asta? Ok, am regeneration. Ne ducem pe fly-ul vieții. Ok, cred că ăsta a fost cel mai urât meci, pentru că mapa aia de căcat. Normal. Dați? Azi n-am votat. Dar în fine o să votez după aia. Dacă e aceeași mapă, da, nu e. Asta da mapă, mai zic și eu. Dar alea nu sunt bune. Am lag că filmez, e clar. Dar mă doare fix undeva de el. Că eu filmez. Cu multă plăcere. Da, și am uitat. Nu, să vă zic. Dar ce rezolvi, mă, cu ăla? N-am înțeles ce rezolvi ăla că face asta. Ce se rezolvă dacă dai cu bulgăr? N-am înțeles. Adică... Uitați, mă duc așa frumos. De ce, mă? Na. Păi cam atât cu acest episod. Se pare că mi-am luat kick pentru